Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi m-am gândit și am simțit nevoia de fapt să fac o lectură bonus pentru luna lui decembrie, dat fiind și ultimele evenimente la nivel general care se întâmplă în viețile noastre, în special ale dragilor mei compatrioți, atât cei care se află în țară, cum și cei care, la fel ca mine, suntem departe de țară. Am simțit nevoia pur și simplu să fac această lectură bonus. Am o singură rugăminte, dragilor, toți cei care poate nu se vor regăsi în această lectură. Trebuie să știți că aveți această posibilitate de a vă construi propriul viitor, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Leu. Desigur, dragii mei, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei din Leu, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem situația actuală. Situația actuală este una de curând. O situație a venit în viața voastră care va da foarte mult optimism, unde voi v-ați făcut foarte multe iluzii. Totuși, în momentul actual, se pare că sunteți într-o situație sau într-o stare, mai bine zis, în care parcă vreți să vedeți ce vă rezervă viitorul sau ce vine către voi. Apare această dorință de a ști ce urmează. Și se pare că pentru unii dintre voi, într-adevăr, destinul, viața, vine cu un sentiment de încredere vis-a-vis de cineva. Un sentiment de încredere și ai acea siguranță că există cineva lângă tine în care poți avea încredere și care este, cum să spunem, îți vorbește cu onestitate. Da? Asta așa la modul general. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Leu în viața profesională. Dacă apar schimbări, unii dintre voi ați stat într-o perioadă în care v-ați cam blocat singuri. De ce? Pentru că v-ați făcut așa o imagine total diferită față de realitate în ceea ce privește viața profesională. Avem un cavaler de bâte care îmi spune că vor apărea sau deja au început să se vadă schimbări majore. În marea lor majoritate sunt schimbări pozitive. Unii poate că ați reușit să găsiți un job total diferit, cu o activitate total diferită față de ce ați făcut înainte, sau eu aș spune că pentru următoarea perioadă avem un 5 de bâte. Apare o concurență ori la locul de muncă pentru un anumit, pentru vreo avansare, ori poate unii dintre voi ați găsit un job, dar în care, cum să spun, nu sunteți singurul candidat. Cert este că acest 5 de bâte îmi vorbește despre vine mai mult cu un îndemn, mai bine zis, și acela de a-ți face treaba bine. Chiar dacă poate se întâmplă să afli sau să vezi că unii
da? Care sunt implicați în viața ta profesională sau care au legătură cu viața ta profesională, nu joacă tocmai curat. Dar chiar și așa este un îndemn de a te păstra integru și pur și simplu de cum să zic eu, de a-ți face treaba bine. Cei care sunteți într-o competiție cu alții, dacă voi sunteți stăpâni pe respectiva activitate, sunt mari șanse ca voi să obțineți acel post. Da? Haideți să vedem cu banii cum stați, dragii mei din Leu. Ați avut unii dintre voi o perioadă destul de grea, de lipsuri, de muncă multă, bani puțini. Avem un 6 de bâte, cei care, aș zice, este o realizare care vine în viața voastră, dragilor, și pe care, acum să spun, e o realizare care vine în urma efortului pe care tu l-ai depus sau acestui sacrificiu pe care voi l-ați făcut în ceea ce privește banii, da? Cumva, aș zice că ori ați făcut niște economii așa la sânge, dar v-ați restrâns foarte tare și reușiți ceva relaționat cu banii, veți avea un succes sau pur și simplu lucrurile se vor îmbunătăți și trebuie să vă spun că aveți roata norocului. Roata norocului, ținând cont de cărțile pe care eu le am aici, îmi spune că dacă ai avut ceva probleme pe o lungă perioadă de timp relaționată cu banii, se pare că o schimbare bruscă îți va îmbunătăți situația din punct de vedere material. Ceva va veni așa, prin surprindere și va fi ceva benefic pentru tine din punctul ăsta de vedere material. Haideți să vedem pe partea asta dragostei ce vine pentru cei care sunteți într-o pereche. Cei care sunteți într-o pereche, avem un rege de monede, probabil că perechile unora dintre voi să aibă legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Și eu aș zice că dragii mei, acest rege de monede, pentru cei care sunteți într-o relație, se pare că este nevoie de onestitate. Așa cum bine am văzut și cu această carte de aici, de la începutul lecturii. Are legătură cu onestitatea și cu o anumită situație sau problemă de relație care se poate rezolva, da? Posibil, nu știu, relația unora dintre voi să fie un pic afectată de situația financiară. Iar asta să ducă la mici neînțelegeri. Dar se pare, cum am mai spus, cu acest rege de monede că pentru a rezolva respectiva problemă trebuie să discutați la modul cel mai onest, cinstit, da? Pentru că asta e o problemă care într-adevăr posibil să vă fie afectat relația, dar nu este ceva peste care nu se poate trece. De asemenea, 7 de cupe îmi spune că sunteți un pic, unii dintre voi aș spune, un pic mai interesați de partea asta materială. Unul dintre voi, ori perechea voastră. Cu toate că eu cinstită să fiu, mai ales că avem și împăratul, vorbește de zodia berbec, poate pentru unii să vă spună ceva. Dar având împăratul aici, mie îmi spune că într-un final veți reuși să rezolvați acele probleme materiale și în felul ăsta să vă consolidați și mai bine relația voastră. E posibil, sunt cazuri în care relațiile depind, da, este
decizia fiecăruia cu ce să fie plină relația respectivă. Și sunt unele relații care depind foarte mult de starea financiară. Da? La voi se pare că se va regla și odată cu ea parcă devine mai puternică relația. Dar trebuie să fie discutată, trebuie discutată cu sinceritate, da? În așa fel încât lucrurile să se rezolve, pentru că ele au șanse să se rezolve. Da? Nu este o perioadă destul de lungă, sau nu va fi o perioadă de lipsuri, să zicem, sau în care se va afecteze respectiva situație financiară. Nu e o perioadă așa lungă. Bun, pentru cei care sunteți singuri. Pentru cei care sunteți singuri, se pare că acum ceva vreme nu erați voi foarte tare pregătiți, ceva vi s-a întâmplat, dragilor, ceva vi s-a întâmplat în viața voastră, v-a cam luat așa pe nepregătite, nu prea ați fost voi pregătiți de noi relații, de noi sentimente. Totuși, am un paș de cupe aici. Am un paș de cupe care îmi spune că e posibil să apară cineva mai tânăr decât voi, nu știu dacă are legătură cu zodiile de apă, rac, pești, scorpion, posibil cineva care are așa un simț artistic destul de dezvoltat, o persoană poate care îi place să deseneze, să cânte, nu știu, să aibă de-a face așa cu artele frumoase, da? Ce ne spune despre această persoană sau cam cum va fi situația? Un 10 de bâte, parcă vă ajută efectiv să scăpați, sau nu să scăpați, parcă reușiți cumva să mai dați din spate multa încărcătură pe care ați strâns-o în ultima perioadă. Avem un 10 de bâte, dar în acest pachet de cărți, acest 10 de bâte, este un pic, ca să zic așa, pozitiv, mai pozitiv decât celelalte cărți. Și în felul ăsta îmi transmite această energie a eliberării. 10 de bâte, pentru cei care sunteți singuri, dragilor, îmi vorbește despre cum să spun, despre a da roade, ceva care dă roade în sfârșit. Și cred eu că poate chiar și această relație, care poate începe pentru unii dintre voi, vine ca o descărcare, ca și cum acum ești ok, în sfârșit, parcă încet începi să vezi lumina de la capătul tunelului. Acum, haideți să vedem care este mesajul pentru dragii mei din Leu, cărora trebuie să le mulțumesc din suflet pentru tot aportul care vi-l dați prin like-uri, prin mesaje, prin distribuiri. Și cum să nu, parcă și cărțile țin cu voi, dragilor, pentru că am aici un mesaj care vorbește de o dorință. Și avem numărul 35, care prin reducere ne dă un 8. Și asta îmi vorbește de o schimbare foarte importantă în viața voastră, ca și cum o dorință devine realitate. Ce îmi spune această carte? Îmi spune în felul următor: dorința inimii tale este pregătită să devină realitate. Mai mult de atât, eu chiar nu am ce să mai spun, adică e atât de elocventă și atât de clară acest mesaj, încât nu am ce să spun mai mult de atât. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura, acest mic bonus pentru luna lui decembrie. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru atenție și țin să vă mulțumesc încă o dată pentru tot ceea ce faceți în dezvoltarea, aportul pe care voi vi-l aduceți în dezvoltarea acestui canal. Mii de mulțumiri și aș dori să mai fac o mică precizare pentru toți românii mei, indiferent unde s-ar afla, că vă aflați în țară, că vă aflați la fel ca și mine printre străini. Nu uitați că noi, ca și nație, genetic vorbind, suntem o nație care se adaptează foarte repede, care știe să se ridice de jos și să meargă mai departe. Sunt sigură că mulți diasporeni, la fel ca și mine,
vi s-a întâmplat, indiferent în ce țară ați fi fost, să vi se spună de către cetățenii respective țări că nu înțeleg cum de reușim să deprindem așa repede o limbă străină, că nu înțeleg cum reușim să deprindem o meserie pe care să o facem tare bine. Așa că, dragilor, suntem mai puternici decât credeți voi. Încercați să fiți cât mai uniți, încercați să nu lăsați ca nimeni să vă dezbine și, așa cum eu vă spun la fiecare sfârșit de lectură, să fiți iubiți. Eu zic că suntem cu toții iubiți și indiferent ce provocări ar veni în viața noastră și în viețile tuturor, suntem capabili să trecem peste. Așa că, dragii mei, suntem în luna lui decembrie, îmi cer scuze, și eu îmi doresc tare mult să fim generoși, să fim noi. Să fim noi. Și nimic mai mult. Încă o dată mii de mulțumiri, până data viitoare când ne vom revedea. Numai bine vă doresc, multă înțelegere, multă înțelepciune, multă lumină în suflete și în gânduri și, ca de obicei, să fiți iubiți, dragii mei.